Bun, am ajuns între timp și la pizzeria unde voiam să ajungem. Uite aici pe pizzerie, care se numește Salento. E cu specific italian. În față l-avem pe unul dintre patroni. Chiar cu el am comunicat mai devreme. Și acum o să ne spună Oana ce am comunicat, ce ne-a recomandat și de ce am ales până la urmă. De ce am ales să venim aici? Am ales să venim aici din două motive. Unul pentru că eu nu mai suportam să mai mănânc carne tocată și cărnuri, pentru că ne-am îmbuibat destul de mult cu specificul grecesc și aveam nevoie de o pauză. Corect. Așa că am zis, băi, pizza, pentru că restaurantul ăsta a fost unul dintre cele recomandate pe TripAdvisor și pe Google Reviews. Au review-uri foarte bune. Foarte multe și foarte bune, cu poze. Și okay. Se vedea din poze că aluatul arată bine și de calitate, ceea ce înseamnă că este ținut la dospit 3 zile, cum ne-au și spus că fac, de altfel. Și am comandat 2 panini. Da, la recomandarea patronului, noului patron. Umpluturile, da, ni le-a recomandat el. Avem un pulled pork care este gătit câte ore? 48 de ore. Da. Cu salată de coleslaw. Coleslaw, așa. Da. Și aici avem ceva mai diferit, care este cu creveți și brânză ricota și nu mai știu ce mai conține pe aici. El a spus că sunt diferite, dar că sunt bune și de încercat. Cel cu creveți e chiar sandwich-ul lui favorit de aici, pe când celălalt coleslaw, da, este e cel mai vândut, bestsellerul. Da. E bestsellerul. Și mai așteptăm și o pizza. Mai așteptăm și o pizza. O pizza speciale se numește și are mortadela, are mozzarella, are ricotta și o să o vedem cum arată, că o să fie e o pizza italienească? Da. Busuioc de toate nebunile. O să filmăm atunci când vine, până atunci vom degusta chestiile astea și vom vedea care e treaba cu ele, dar cred că sunt foarte bune pentru că arată șmecher. Salento. Ai idee ce înseamnă Salento în italiană? Nu. Habar n-am. Și încă o chestie legată de apă. Apa aici peste tot este extrem de ieftină. Am dat 50 de cenți pe această apă. Unde găsești 50 de cenți, frate, în România să iei? La Dristor. Nu dai 50. Nu știu ce, probabil o să dai 7-10 lei pe ea. Nici în magazin nu dai nicăieri. 2 lei 50 apa asta. La noi în România nu mai găsești apă la 2 lei 50 în magazine. Iar aici ești la restaurant, la terasă. Jesus, oameni buni în România, reveniți-vă cu apa, că ați luat o razna. Mai luați și voi un crevete din ăsta în dinți, mai nu știu ce, mai un pulled pork, mai alea. Hai să vedem. Mulțumim pe această cale că ne-au recomandat. Asta pare fresh. Hai să vedem, ia, dă-i o mușcătură să vedem dacă e fresh sau doar arată fresh. Vezi să nu-l scapi pe domnul pe aici, că ți alunecă imediat. Bate vântul, mama, e bun. E bun? Mușcă-l pe crevețel, ia să vedem dacă... Bă, dar crevetele ăla arată, știi cum arată? Ca o codiță din aia de rac. Crevetele juicy. E juicy? Juicy? Adu dreptate, este fresh și e foarte bun. E fresh și e foarte bun? O să-l încercăm. Ia încercă-l și pe ălalt. Hai, înghite. Încearcă. Spune-ne dacă e bun. La sfârșit o să revenim și cu recenzia. Sunt grele, cred că am cumpărat cam multă mâncare pentru ora asta. Ei, da. Niciodată nu-i prea multă mâncare. Când faci e clar că e ceva. Mie îmi place mai mult, dar cred că ăsta îți place ție mai mult. Oh my god, dar arată bine rău. Man. Cred că, dar cu miroase. Hai. Da, când faci așa e clar că ceva e extra. Ăsta e favoritul meu, ăsta cred că e favoritul tău, dar vom spune la final pe ce guși tu. Hai să-l vedem. Și să revenim ulterior și cu pizza. Deci senzaționale cele 2 semișuri. Monumental. Încă n-am gustat din cel cu creveți, dar după cum zicea Oana, cred că e senzațional. Cel cu porc e bombă. Acum ne-a venit și pizza, care după cum vedeți arată excelent. Arată nici la italien n-am mâncat așa ceva, sincer. Doamne. Ia uite. Mamă, și știi cum miroase? Prieteni, busuiocul, favoritul meu. Dacă pui busuioc
într-o de-asta cu roșii, cu nu știu ce, cu pizza, cu așa, cu pintă, cu aia, mai terminat. Cu puțină brânzică și roșii, a terminat șmecheria, nu mai, gata. Șmecheria de România a terminat. Bombă, bombă. E dulce, brânzica, cu mushrooms, cu de-astea ciuperci, cu cărnița asta, mortadela, așa. ricotta, mozzarella și parmezan. Yummy, yummy, yummy. Din partea mea direct 2 stele jumate Michelin. Așa zic și eu. 2 stele jumate Michelin pentru tot ce avem aici. Dacă și locația ar fi fost mai fancy și mancy, Exact, ar fi primit mai mult, însă da, e clar că băieții știu ce fac. Bune, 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 bune. Bombastic, bombastic. Prețuri. Prețuri. Pizza 10 euro. 9,50. 9,50. Semșurela cu creveți, Ăsta cu crevețe 7,20. 7, da, și cel Coleslav 5,20. Pulled pork cu 5,20. Da. Bombă prețurile, dacă mă întreb. Da, da. Pulled Da, pork? pentru ce oferă foarte bune prețurile și da. Da. Veniți la Salento aici dacă e bombă. E bombă. Uite, e făcut în 2020 a apărut business-ul ăsta. O mulțime de review-uri deja a strâns. Deci e clar că lumea vine și mănâncă. Momentan nu e lume la terasă, pentru că n-a ieșit. E încă de 12. vreme. Am observat că oricum majoritatea aici mănâncă în jurul orei 1, 2, 3. Cel de vreme 1. Cam așa, Da. cam așa. Și încă e cald, și încă e cald. Noi terminăm de mâncat aici. V-am spus deja și review, v-am făcut deja tot. Și musca asta gustată îi place, pe semne că e bună. Îi dă și ea niște stele Michelin. De aici mergem să luăm, cred că luăm bugața aia cu Mergem carne. să luăm niște bugața, mergem să luăm niște Poate desert trigoane, da. și mai vorbim, ne Da. mai auzim. Luați cu Bye-bye. pâinică, luați cu pizza, luați cu călăvie. Asta este fața mea de fericită. Așa, Mâncarea a fost excelentă, super bună. da, La finalul meniului așa. mai aveau și panini cu mascarpone și Nutella. Eu m-am uitat la el lung, pentru că Așa lung. știam că e bun. Ce să nu fie bun? Mascarpone cu Nutella. Dar pentru că am comandat prea multă mâncare, am zis, băi, nu mai luăm. Dar se pare că, Și voiam să mergeți la Trigoane. la trigoane, dar se pare că iarăși primim Ospitalitate grecească primim. Da. Le-au servit cu 2 bucățele mici. Oricum nu. nu e ca și cât mai putem să mâncăm, dar o să forțăm. Ia vezi, vezi că scurge toată, ți iese toată. Wow! Ce e? Nu-ți place, nu? Ești la gură numai de smântână. numai de zahăr vanilat. E zahăr vanilat? Nu, e doar zahăr pudră. E bună? Da, e bună rău. Deci e Nutella amestecată cu mascarpone? Da, și e rece. Și e rece? Paniniul ăsta e cald. Deci umplutura e rece și paniniul ăsta e cald. Oh my god. Dar asta e ceva, un desert tipic grecesc sau ceva? Sau... Nu, cred că pur și simplu fac ei ca să aibă și ei un desert în meniu desert. și e out of the box, așa, e drăguț. Și bun. E bun. Oh. Să facem și noi acasă. Deschidem o din asta, o cofetărie acasă, unde vedem produsul ăsta minunat. Este surprinzător, nu e greu. Da? E lejer, da, E știu. greu? E greu? Ok, simt E și eu. În colțul gurii tale atârnă greutatea ciocolatei. Nu-mi pasă. Plec de acasă. De la greci la mare. Hai că revenim. Revenim oricum. Mulțumim de tot pentru tratație. A fost excelent. V-am pupat.